Let's go! Rock and roll! Wow, dar ce îngheța mâinile! Pot să trag ambreiajul. Oi, am ce ninge. Ok, ne vedem în Rusia. Bună dimineața, prieteni! Bună dimineața, suntem aici la pensiune și mai avem circa 100 de kilometri până la graniță cu Rusia. Dar de 2 ore și 50 de minute, fiindcă suntem pe serpentine. Aici drumul virajate, multe camioane, rămâneți cu noi. Avem emoții, evident, ca de fiecare dată când intrăm în Rusia. Nu că ni s-ar întâmpla ceva, dar că, cum am spus și în vlogul de ieri, sunt momente când aștepți 3 ore, care e minim, și sunt momente când stai 17 ore. Țineți pumnii să nu stăm așa de mult, dar până atunci haideți să urcăm Munții Caucaz. O să fie peisaj frumos. Și așa la început, pe această cale, mulțumesc tuturor pentru susținerea voastră. Sunteți fantastici. Haideți să călătorim împreună. Va fi o călătorie frumoasă. Începe etapa a doua. Intrăm în Rusia, după aceea Kazahstan și știți mai departe. Mergem spre estul îndepărtat. Mai avem 50 de km până la vamă. Ne-am oprit, am echipat de ploaie, fiindcă, cum vedeți în față, plouă. Și mergem că avem mult până la vamă. – 11 grade. Suntem la 1444 de metri. Urcăm încet, dar sigur. Încet, dar sigur. Se face drumul aici și cazul. Am văzut niște muncitori chinești pe aici. Că m-au salutat ni hao și m-au salutat înapoi, deși erau chinești. Și ploaia a început mai tare. Adevărată aventură să treci Caucazul pe ploaie. Ce poate fi mai bine? Și pe vânt. O să avem despre ce povesti. Eu așa mă gândesc. Nu spun că de ce, nu caut de ce. Asta e. Asta trebuie mers. Nu ajunge că sunt serpentine. Plouă, dar drumul este așa de rău. Deci sunt niște gropi. Nu că rup ceva. Deci dacă dai în groapa acela, te duci cu motocicleta tot în China, jos. Deci s-a stricat drumul ăsta dacă veniți. Deci e așa, după aceea hăpt în cut, dar o groapă din ăla care, spun, jumătate din motocicletă intră. Dar dacă veniți cu foarte multă prudență, se poate ocoli bine, dacă nu ocolește și un camion sau un Land Cruiser hăpt în zona ta. Mai înainte am mers camera, a venit o mașină ocolit în dreapta, eu l-am ocolit pe contrasens, în invers. Mașina n-am avut ce face, că o tras pe mine. Dar aveam 20 de km pe oră amândoi, deci nu era problemă. Și în fața noastră Munții Caucaz, frumos așa. Aș minți să spun că n-am emoții la vamă, nu din cauza, cum am spus, că ce o să-mi facă rușii, din cauza că sunt niște dale de beton. Am trecut de 2 ori vama asta și
cred că o să putem să ne băgăm în față, să stăm sub acoperiș. Deci de asta mă tem. O să stăm pe 7 grade momentan. O să stăm pe ploaie acolo afară, pe 7 grade și să ne îmbolnăvim. Vedem ce putem să facem. Deci aici o serpentină din asta adevărată, care te întoarce complet. Trebuie întâia au depășit, eu n-am mai apucat, am ce face. Nu pot că vin camioanele rusești. Bielorus ăsta. N-am ce face. Stau după ăsta. Ce pot să face? Hai să-l prind, hai! Du-te că sunt aici. Oi, nu, uitați ce... Te mănâncă! Direct în China mergi în groapă. Oh! Traction control, nu știu dacă ați văzut. Am fost pe modul range și am accelerat. Numai așa pupăia traction controlul. Pus pe modul rozi ca să pot depăși mai bine. Alunecă. Da, vreau să vă anunț că sunt 5 grade. Sper că nu se transformă ploaia în ninsoare, că a arătat pe meteo. Vântul bate infernal de tare, 5 grade și plouă. Așa îmi umblă traction control-ul, deci când spune lumea că nu e bună electronica în motociclete, ei, nu știu. Dar mine deja s-a făcut datoria de mai multe ori și odată și ABS-ul la o frânare. Ninge, prieten, ninge! Suntem în munții Caucaz, mergem spre Rusia și ninge! Ha-ha! 4 grade și ninge! Nu știu dacă rede camera. Incredibil! Ninge! Deci asta n-am crezut. Sper să nu înghețe, că atunci am pus-o. Ia cum ninge! Mama soare! No, Otilo, ți-o trebuie ție Siberia. E bine, așa e în aventură. Tot 4 grade, mă uit la grade. Și încă urcăm, stă la 4100 de metri, cine știe unde e capătul. Cine știe unde e capătul. Și ocolim gropile, uitați ce e aici. Ia. Ha! Unde schiurile, Olpar? Unde sunt schiurile, domnilor? Ați venit la schi să rămână? Noi mergem și peste 4 zile vom avea 40 de grade în Kazahstan. Plus. E incredibil.
Uite pe ăsta, unde mergi, mă? N-ai răbdare. Dă-te și gust să vă mănânce. Nu mai văd nimic. Trebuie să șterg zăpada de pe vizieră. Trei grade. Nu. Încă până ce nu îngheață e bine. Și încă nu suntem sus. Trebuie să abordăm cu foarte mare grijă curbele, că deja, uite, a apărut înghețul pe motocicletă, că ai grijă că îngheți. Nici asta n-am văzut încă pe GS și am fost la Nordcap, nu știu. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesorii moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Let's go! Rock and roll! Împinge și mai tare, cum vedeți. Eu v-am spus că îmbrăcați-vă bine în șaua din spate, că iar o groapă, n-am mai putut ocoli, că aici nu-i de joacă în Caucaz și că să fie fric, salut! Da, și la voi, deci nu mai pot să ocolesc gropile, atâta sunt. Ce bine! Ce bine! Cum e cu zăpada? Pabrizul. Câți motocicliști? Salut, frate, n-avem ce face și noi mergem pe zăpadă, uitați drumul. Ce hal e! Georgia! Vedeți, dacă nu sunt în UE, nu sunt bani. Bă, nu pot să deschid viziera. Am înghețat deja viziera. 2 grade. Deci... Bă, deci, frate, drumul ăsta, zăpada, cred că am crezut că pe Pamir o să avem adrenalină și aventură, nu aici în Georgia, dar înseamnă că am greșit. Oi. 2 grade. Aici pe nu ninge. Cum arată aici, mama soare! Mama soare! Băi, Georgia! Vă înțeleg că aici e mai bine, dar și noi trebuie să mergem. Mâinile mi-a înghețat și merge pe cel mai tare asta. Încălzirea mașoane. Deci... Rock and roll, baby! Cine e cu noi strigă hei! Cine e cu Attila și cu Alpat strigă hei! Unde sunt mâinile? Wow, dar ce îngheța mâinile! Pot să trag ambreiajul.
Da, știți ce vă spun eu, prieten? Când mă ne întoarcem, despre ce o să putem povesti dacă nu despre asta? Așa că nu ne plângem. La 2307 metri suntem. Și începe să fie ceață și nu mai vedem nimic. Ia. Nu știu cum să fac, dacă deschid viziera ninge în el, așa nu mai văd. Deci e simplu. Sau un ninge în ochi, ia ce gropi, ăsta trebuie văzut. Gropile. Pasorii, da. Îți blocat după asta, chiar dacă aș vrea. Mă lupt cu gropi și cu temperaturi. Aia, mă. Nu l-am prins. Oi, am uce ninge. Oh! Deci acum nu mai putem să spunem că nu este aventură. Minus 1 grad. Nu, plus, oh. Cincă e bine. Și încă urcăm 2400 de metri. Ai, opa! Oh, dar ce frumos sunt munții! Habar n-am. Cât mai avem până la vamă? Vreo 30, sigur. Vreo 30, sigur. Mă coborăm, sper că să fie mai bine. Wow! Cum să trag eu ambreiajul? Otilo, cum vrei să tragi tu ambreiajul când se înghețau mâinile? Nu mai tragem ambreiajul, dă merem. Uite pe ăsta. Futu-te în șeriful tău. Hai că-ți dau un fac. Mă, că i-am rădat un fac. Ha! Nu-l interesează, că vin alții, că-i curbă, el merge. Nu mai văd. Oh. Mama soare. Mai rău ca Pamirul pe off-road. Ala mă, Gigele. Ala bala portocala. Dacă sunteți și voi acum pe șavan în spate și înghețați cu noi aici, o rugăminte, cine a văzut acest video și a stat cu noi aici unde nu e ușor, dați un share la acest video, să vadă și alții, cu asta ne ajutați. Deci chiar vă rog acum, dacă vă uitați și spuneți, mă, ăștia unde sunt pe zăpadă, apreciez, atunci că și filmează, dați un like, un share, un hype. Și dacă nu ești abonat pe canal, abonează-te că o să urmeze aventuri de genul, fiindcă și la Pamir urcăm la 4650 de metri și noi suntem aventurieri, noi mergem, chiar dacă ninge, plouă. Am văzut noi că mâine era mult mai frumos aici, soare, dar am zis, măi, mergem, asta e. Suntem aventurieri, fie ce-o fi, o zis și eu, Alpa, nu place de el. Hai, bă, ce facem, merem. Hop, noroi. E bine. Așa că vă mulțumesc frumos, prieteni, că ați dat share, like. Și dacă mai aveți un pic de timp, mergeți și pe pagina mea.
și comandați merchandise, tricou, căni, sunt foarte faine, noua colecție și cu asta ne ajutați. Avem niște planuri, nu vă dezvălui. La drumul de întoarcere vrem să mai băgăm ceva interesant. Sperăm că reușim. O să vă dezvăluim la timp. Acum totul depinde de buget. Poate că mai ocolim 2000 de kilometri, dar asta încă vedem cât obosiți vom fi și cum o să ne țină bugetul. Ai, mi-am înghețat degetele. O să ajungem la vamă și trebuie să scriu, noroc că cu mâna dreaptă trebuie să scriu. Deci foarte interesant că degetele pe mâna dreaptă nu mi-a înghețat numai asta. Aici ai o problemă. Mă, ruși, vin rușii. Numai ruși. Da, dar e fain peisajul. Dacă scoatem ecuația că ăștia cum merg aici în față. Aici e șoferie de camion, nu pe autostrăzi la noi. Și pe Pamir o să vedeți. Dar dacă puteam să prindem și pe așa doi, dar n-avem cum. Ce bine că ai lowrider. Am depășit un tunel, n-am văzut nimic, dar când am băgat lowrider, de ce bine că am instalat. O să mai fie tunelul și pe Pamir și-a închis întuneric. Acum chiar suntem aproape de vamă. Ploaia din nou, ca să fie frumos. 8 grade, aici e mai cald. Că nu să fie foarte frig când stăm la vamă. Ai. Ce zi, prieten! Ce zi! Ce zi! De aventură pură! Asta e fain cu motorul când mergi, că tot fiecare kilometru e aventură și... Acum mulți îmi spuneți, bă, dar t-o plouat, t-o nins, ce-i fain ăsta? Nu știu, adrenalina, nu știu. Aventurerii pot să spună. Știi că ai trecut și peste asta, poate să vină orice când mai ai probleme. Da, fain. Peisajul ăsta în Caucaz merită orice. Un camion cam a stricat. Două rușii. Camazurile. Frumos, prieteni. Partea asta a Georgiei. Așterg camera. Plouă. Vedeți mâna mea acolo, să știți că șterg. Nu bat joc de voi.
Ei, belo, numai ruși vin, numai mașini de Rusia. Ajungem cu Vama, cu Georgia, prieten, o să vă lăsăm, ne vedem în Rusia. Țineți pumnii, cum am spus, să trecem bine, rapid, în siguranță. No, prieten, am trecut de georgieni și acum urmează un teritoriu a nimănui, de ce am și pornit camera, așa să spun, un no man's land. Un no man's land foarte interesant. Deci am părăsit Georgia și mai avem un pic până în Rusia. Aici la no man's land oricine face drumul, că nu ia nimănui. Și aici vine tunelul ăla întunecat, care v-am povestit și când a fost cu Duster. Păcat că vin mașini ca pe, băgam reflectorul. De obicei aici e coadă. De obicei. Părul depășiți în tunel, mă. Se face lumină. Și aici am spus și atunci când noi cu Loganul sunt foarte multe mașini prăpădite. Aha. Trebuie să ne băgăm în față, că stau camioanele. Sper că putem. Și aici va fi lupta mare pentru noi. Așa. Deci vine o mașină mică, nu e problemă. Când vine un camion mare, e problemă. Am închis acolo. Te-ai oprit acolo, uite unde s-o băgată, sunt două rânduri să coadă sau ce? Vedem. Ce dracu a făcut armanul ăsta, mă? Asta nu-i nebun unde a stat. Romul ce face? Merge prin tunel. Aventură, prieten! Prin tuneluri, pe no man's land. Câte mașini aruncate aici! Și aici ai Russia Federation.
Am făcut jos camerele că ne iau ăștia la... Ok, ne vedem în Rusia. Later. Salutare, prieteni! Acolo este vama rusă, am intrat în Federația Rusă. Cred că pe câte ori am intrat, asta a fost cel mai ușoară intrare. Am stat circa o oră jumate, 2 ore, dar m-a luat mai mult cu completarea temporal import pentru motociclete. Au știut engleză, am discutat. Bagajele a deschis, dar s-a uitat așa din mare, au zis welcome to Russia și suntem foarte bucuroși fiindcă avem internet, merge internetul. Da, merge internet. Am primit când am intrat că 24 de ore nu merge, dar dacă vrei mai repede apasă un link. Am apăsat un link și avem și internet. Acum mergem la cazare la Vladivostok, deci chiar a fost ok. Ne-am întâlnit cu Vladikavkaz. Ne-am întâlnit cu motocicliști italieni, cu campervan niște nemți. Totul super la TIV aici. Super ok. Mergem. Welcome to Russia. Oficial în Rusia sunt 19 grade, ați văzut dimineața ce a fost din soare, suntem îmbrăcați tare, mi-e cald, dar mai avem 28 de kilometri până în Vladikavkaz, în orașul din Osetia de Nord. Totul este la superlativ până acum. Și repet încă o dată, n-am crezut că așa ușor o să intrăm, deci nu ne-a dus nici la interogare, nicăieri. Au întrebat unde plecăm, am arătat harta traseului, deci Mongolia, Pamir, Vameșu, zic da. Cât timp stăm în teritoriul Rusiei pentru temporal import, că ăsta e valabil și pentru Kyrgyzstan, au Uniunea lor. I-am comunicat că circa 60 de zile, dar am făcut temporal importul pentru 75 să fie sigur. Am zis ok. Am zis țările unde vrem să trecem. Am zis wait. Și o domnișoară foarte drăguță, peste 20 de minute, ne-a dus totul completat, printat cu temporal import, toate actele, documentele și eu zis să cam tot așa. Și a rămas surprins cât de mulți străini din Europa vin. Am spus, erau motocicliști italieni, francezi, niște nemți mai mulți cu campervanul, care tot se duc în Mongolia și la Baikal. Interesant. Deci, prieten, bine ați venit în Federația Rusă. Din nou cu mine. Suntem la benzinerie. Acum am băgat benzină, costă 69 de rubel, am făcut calculul, 4 lei, 37 de bani este litru de benzină aici în Munții Caucaz, în Federația Rusă. E bine, e ieftin, mergem. Este și 92, 95, am băgat 95, normal, că e mai bine. Poate ați observat că acum nu sunt cu CarPlay, sunt cu GPS-ul de la BMW, fiindcă ăsta merge offline. Am știut dacă o să avem internet, că toată lumea a zis că 24 de ore nu o să avem internet, că nu o să meargă nimic. Noi avem internet, merge și Facebook-ul, a postat, merge tot. Avem internet de la Kaspersky, eSIM, dar avem și de la eSIM. Acum nu știu care am activat, avem două variante. Unul merge, o să mă uit de seară la hotel care merge, dar cred că merg ambele variante. Și am pus navigația acum de la BMW, neștiind că o să am internet. Sper că o să ne ducă la hotel, dar de mâine pun apoi CarPlay și o să folosesc Yandex, că ăsta merge sigur bine Yandex aici în Rusia. Da, bate un vânt foarte mare. Hai să vedem cât e benzină la Lukoil. 95, 72, aici e mai scump un pic, foarte puțin. E bine. Am crezut că trecem așa repede, dacă știam, mai mergeam mai încolo, până în Grozny, până în Cecenia sau nu știu.
dar am luat deja cazarea asta. Chit că n-am plătit, am zis că plătim cash, dar a sunat și prietenul meu Nazar, că sigur venim, nu vreau să... Dacă am zis că venim, venim. Ne-a salutat. Toată lumea ne claxonează, ne salută. E incredibil. Deci, ați văzut? Ne claxonează, ne salută. Și salut pe Gogu, pe prietenul meu, pe un român în Rusia. Salutare, Gogule! Mulțumim și pentru tine pentru ajutor. Foarte multe sfaturi utile găsiți pe un român în Rusia. Abonați-vă pe canalul lui Gogu. Mai ales că acum au cumpărat mașina visurilor mele, un Buhanca. Gogule, să-ți dea Dumnezeu sănătate, să explodezi la maxim mașina asta, îți doresc din suflet. Și salutăm și pe prietenul nostru Nazar din Novosibirsk, care este permanent în hotline cu noi, pe canalele Telegram sau pe WhatsApp, unde povestim. Deci, Nazar, thank you very much, spasiva. Și bineînțeles lui Serghei, care deja abia așteaptă să ajungem în Novosibirsk, și salutăm și pe Galina pe calea asta. Salut! Salută! E funny! O să vizitez pe toți prietenii mei, țineți-o minte din vlogurile mele și singura rugăminte, ați văzut, oamenii ne salută, vă rog să lăsați politica pentru Antena 3, pentru Antene, pentru Digi, pentru toți care fac. Noi suntem aventurieri, noi vă arătăm cum trăiesc aici oamenii. Au văzut numere de România, cum reacționează, noi ăsta o să vă arătăm în vlogurile mele, ne o să ne încă vreo 50 și ceva de episoade. Deci vă rog frumos în comentarii politica să lăsăm pentru politicieni și mulțumesc, știu că voi sunteți super faini. Și ce frumos se circulă! GPS-ul deja la razna. Și asta deja e clar. Asta chiar n-a fost un mit. S-a blocat GPS-ul. Mai merge GPS-ul, deci ăsta nu a fost un mit. Se bruiază. Mergem aici în dreapta, apoi găsim cumva hotelul. Boomerang Hotel. Boomerang Hotel. Ce s-a oprit, dacă ne poate ajuta. Ce are treaba? Здравствуйте. О, что, забудили, да? Привет. No. This is hotel. This is the address. Ne-a explicat cumva. Foarte drăguț. S-a oprit lângă noi, a văzut că căutăm ceva și a zis nie, GPS, nie. Și cu perivoce, cu translate, am reușit să descifrăm. Trebuie să mergem înapoi. Și la un moment dat ne-a arătat. Dar după aceea tot am observat eu, ceva nu e ok, nu se mișcă GPS-ul. 15 minutes later. Oh, man, GT. Just a moment. This is my YouTube channel, Adventure, I go to Mongolia, Siberia, Baikal,
Хорошей дороги. Спасибо. M-a explicat și el pe unde suntem aproape. Deci GPS a spus și el. Nu merge internetul ca lumea. Ah. Asta este, trebuie să ne întoarcem iară. La final o să găsim hotelul. Deci asta va fi o aventură mare în Rusia fără GPS. Oh yeah baby, asta e aventura. Dar să opresc când văd că stăm acolo ca proștii în mijlocul străzii, să opresc oamenii, deci să ne ajute. Foarte, cum poți să iei așa? Știți că aici e stânga. Ăsta-i! Câștig! Am câștigat! Am câștigat! Ne întorcem aici ca proști pe stradă! Am câștigat! Am găsit hotelul fără GPS! O să vedem pe unde se intră. Cât de o jumătate de oră tot ne plimbăm. Dar foarte fain orașul ăsta Vladikavkaz. Am câștigat! Hát ez kemény lesz, ha így kell menjünk ki. True adventure, all part. This is the true adventure. Igen. Prieten, am ajuns în camera de hotel. Este restaurant, dar pentru micul dejun. Și haideți să vă arăt întâi camera, atunci vă povestesc. Ne-am desfășurat deja pentru editat de vloguri. Televizorul ăsta de, nu știu, de uriaș. Da. Aici mai avem un pat. Și Mâncare. înainte să vă stai așa, ține. Să vă arăt și baia și atunci vreau să vorbesc puțin despre mâncare. Deci e baia. Nu este restaurant în apropiere, suntem la marginea orașului Vladikavkaz. Nu avem aplicații cu care să comandăm mâncare, că nu avem carduri bancare. Și aici a intervenit prietenul nostru Nazar de la Novosibirsk. Deci gândiți-vă, omul e la 5500 de kilometri distanță de noi, 5500. Ca și cum ai merge din București până în Anglia și înapoi. Ne-a comandat pizza, a și plătit și noi a trebuit să ieșim, dar să luăm de la, cum îi zice, de la agent, de la Glovo rusesc. Și incredibil, când ai prieten într-o țară străină, nu rămâi fără mâncare. Puteam să mergem până în centru să mâncăm, înapoi ne lua o oră jumate și am zis că nu, trebuie să edităm, fiindcă astăzi ați văzut pe unde am umblat vlogul, poftă mare Alpar. Vlogul o să fie foarte lung, de fapt este lung, la care vă uitați. Încă o dată, thank you my friend Nazar, the best, number one in Russia. Nazar for president. Nu știu ce să mai povestesc, cred că vlogul v-a arătat prin ce am trecut. Am pornit cu gândul că a ieșit soarele, așa a pornit dimineața, ați văzut. A fost totul la superlativ, am mers circa 50 de kilometri, a venit ploaia, am zis hai să ne echipăm că am mai mers în ploaie, ce poate fi. Și după ce s-a schimbat în ninsoare, spre norocul nostru că nu a coborât sub 1 grad, să înghețe pe jos. A fost
foarte fain, foarte interesant să vii pe zăpadă și ocolind gropile, deci nu gropi, cratere. Dacă îi trai cu motocicleta, cânta Popa ultima romanță, nu te găsea nimeni. Trebuia să vină niște, nu știu, oameni specializați pentru căutarea oamenilor prin gropi. Și am ajuns la vamă, acolo n-am mai filmat, am ajuns la vamă, georgenii am trecut repede și am ajuns la vama cu Rusia imediat. Nu trebuia să ne băgăm în față, coada a mers foarte rapid, foarte operativ, am lucrat aici în Vameșii. Cu pașaportul cred că am terminat în 10 minute. După aceea a venit să verifice bagajele, s-a uitat numai așa. Ok, zice, merge să faceți temporal import. Acolo noi am completat greșit. În fine, Orpad l-a ajutat pe italienii care n-au înțeles nici engleza. Săracii, și ei pleacă pe Pamir, în Mongolia, exact pe ruta noastră pleacă. Dar în total, cât a stat apa? 2 ore? Da, în jur. Am stat 2 ore. A fost totul ok. Deci am intrat aici în Vladikavkaz, apoi aici ați văzut povestea, nu știu cât ori da videourile, că GPS-ul nu merge, dar în sfârșit am găsit hotelul și suntem aici și acum mâncăm, dacă nu vă supărați, fiindcă se răcește. Mulțumim frumos că sunteți aici. Vlogul ăsta eu zic că este foarte fain și dacă vă rog dați share, like, fiind să ajungă la toată lumea. Mâine continuăm. Să rămână!